Femeia care a provocat un prejudiciu de aproximativ 1 milion de euro la CheckBank prin sustragerea banilor în decurs de mai mulți ani de la clienții agenției a scăpat de al doilea dosar penal. Elena Meștean a beneficiat de decizia Curții Constituționale privind termenele de prescripție, astfel că nu s-a întors în penitenciar, conform ziare.com. Femeia a fost angajată CEC până în 2016 și este acuzată de săvârșirea infracțiunii de fals material în înscrisuri oficiale. În perioada 24.01.2006-10.08.2016, în calitate de funcționar public în cadrul unei agenții bancare din județul Alba, inculpata a falsificat semnătura de la rubricile destinate titularului de cont de pe un număr de 368 de documente de retragere, lichidare, transfer, virament intrabancar pentru a ascunde retragerile în mod neautorizat de sume de bani din conturile de depozit ale 60 de clienți ai băncii, se precizează în rechizitoriul parchetului de pe lângă judecătoria Alba Iulia. După aproximativ un an, instanța de judecată a constatat că fapta inculpată este prescrisă și a dispus miercuri 15 martie 2023 încetarea procesului penal. Încetează procesul penal în ceea ce o privește pe inculpata Meștean Elena pentru săvârșirea infracțiunii de fals material în înscrisuri oficiale, ca urmare a intervenirii prescripției răspunderii penale, se precizează în hotărârea instanței de judecată. Instanța de judecată a anulat toate cele 368 de documente falsificate prin care au fost retrase ilegal sume cuprinse între câteva sute de lei și 40.000 de lei și a respins ca inadmisibilă acțiunea civilă exercitată în cauză de CheckBank SA împotriva femeii. Hotărârea judecătoriei Alba Iulia poate fi contestată cu apel. Elena Meștean a fost condamnată în 2018 la o pedeapsă de 5 ani și 6 luni de închisoare pentru delapidare, prejudiciul cauzat de aceasta fiind de peste 4,2 milioane de lei și 235.981 de euro, relatează mesajul.ro.